Așa, stai așa. Dă-i mai așa o leacă, mai așa. Așa. Uite, uite mai întâi cu ce te spălăm. Cu perea asta te spălăm pe dinți. Da. Și cu apă de colonie. Da. Hai, pun pe asta. Așa. Dinți, hai. Da, mă, coa. Nu mișto. Nu, închide. Închide cadrul ăsta. Plătește-l, plătește-l. Am rugat, clătim cu apă de gură. Asta e apă de gură. Hai. De să filmez apa de gură. De gură. De apa, ca să o filmez. Rut pulele și acum ai făcut un câine. Aha. Hai, oleac. Hai. Uite, asta e apă de gură. Apă de colonie. Da. Uite, gata, închide.